Bună seara! Bună seara și bine ați venit la întâlnirea noastră. Ce bucurie să ne revedem! Promoția BOGO! Avem din nou promoție BOGO și evident că acest lucru ne bucură enorm. Știți că în general ne vedem cu informații utile, interesante, cu vești bune, dar întotdeauna suntem extrem de încântați când venim cu vești foarte bune, când avem astfel de promoții, cum este promoția BOGO. Am mai spus-o de fiecare dată când avem câte o astfel de promoție care de fiecare dată vine ca o surpriză, da? Niciodată nu știm exact când va veni și niciodată nu știm cu ce va veni, nici măcar noi nu știm asta. Și ne bucurăm ca niște copii de aceste surprize pe care dotarea ni le face, dar de fiecare dată suntem cei mai bucuroși să venim să vă prezentăm promoția BOGO și ofertele de la BOGO, pentru că este și rămâne cea mai iubită și accesibilă promoție. Pentru cei care sunteți mai noi pe grup, BOGO este acronimul de la Buy One, Get One Free, adică cumpără un ulei și primești un alt ulei gratuit. Sau mai multe. Sau mai multe, da, posibil să cumperi un ulei și să primești două sau trei. Chiar avem o promoție în care cumperi un ulei și primești două uleiuri gratuit. Exact, da. Dar înainte de a începe vreau să fac un mic test să văd dacă ne auziți și ne vedeți, să ne dați un salut pe grup. Da, ar trebui să se audă, să se vadă, lăsați-ne în comentarii, salutați-ne, lăsați-ne orice fel de întrebări dacă aveți legate de tot ce o să vă vorbim în seara aceasta. O să urmărim să vă prezentăm cât mai detaliat ce înseamnă această promoție, tocmai pentru a ne asigura că începând de mâine, timp de 3 zile în care avem la dispoziție această promoție, miercuri, joi și vineri, sunteți pe felie, ați înțeles ce înseamnă, înțelegeți cum puteți beneficia de aceste promoții extraordinare în care la prețul unui ulei puteți să obțineți două uleiuri diferite. Și acum, dacă tot am pomenit de prețuri, e important să înțelegeți că întotdeauna veți cumpăra un ulei, cel care este uleiul de cumpărat, și primiți încă un ulei sau două gratuit. Economia pe care o faceți în bani este undeva de 40-50%, da? Deci cam la modul acesta, reducerile sunt de la între 30 și 50% la cele două uleiuri. Și o să vedeți imediat despre ce este vorba, pentru că o să vă afișăm inclusiv cu prețuri aceste promoții. Dar legat de ce spunea Simona, și anume faptul că promoția durează 3 zile, eu personal n-aș risca să aștept să-mi pun comenzile nici măcar în a doua zi. Da? De aceea, noi vă recomandăm, bineînțeles, fiecare face exact cum simte, însă, din experiență, noi vă recomandăm, dacă tot sunteți deciși să plasați comenzi, să le plasați mâine dimineață, la prima oră. Da? Pentru că, în mod sigur, unele promoții, poate chiar toate vor ajunge pentru toate cele 3 zile, însă experiența ne arată că în trecut au fost situații în care anumite promoții, anumite oferte de la BOGO s-au epuizat încă din prima zi, până la prânz. Și asta nu pentru că dotarea n-ar fi binevoitoare și nu le-ar pregăti bine din start, însă reușim să o surprindem de fiecare dată. Deci ei fac niște statistici, pregătesc ofertele, da, conform statisticilor a ceea ce văd că noi cumpărăm și ce ne luăm cel mai mult să ne ofere. Însă sau lucruri care știu că sunt mai puțin accesibile, se le oferă la prețuri din acestea super reduse, însă reușim să îi uimim de fiecare dată cumva. Și atunci, exact ce a spus Dan, asigurați-vă că vă luați ofertele din timp. Da. Cei care sunteți mai noi sau cei care încă nu aveți un cont, bineînțeles, merită să vă consultați cu consultantul, că de-aia zice consultantul doTERRA, și împreună cu el să discutați exact cum să plasați comanda. Vestea bună este că promoția poate fi accesată nu numai de cei care au deja un cont de membru doTERRA, ci și de persoane care încă nu au un astfel de cont. Practic, vă puteți crea contul de membru doTERRA
cu o comandă Bogo. Da? Și o să vă explicăm puțin mai încolo sau o explicăm chiar acum? Acum, pentru că acest eveniment este un eveniment din categoria Diamond Club, asta pentru că avem alături de noi și o să ni se alăture imediat, rând pe rând, să ne prezinte beneficiile uleiurilor de la promoție, educatori din programul Diamond Club din echipa noastră. Deci tot evenimentul acesta va fi un eveniment Diamond Club. Asta înseamnă că cei care sunteți aici prezenți alături de noi nu aveți încă un cont de membru doTERRA. O să vă explicăm care sunt beneficiile ideii de a avea un cont de membru doTERRA la sfârșit. Rămâneți alături de noi, scrieți-ne, lăsați-ne un mesaj în chat pe comentarii, vreau cont, și în felul acesta veți fi ghidați către persoana care să vă ajute să vă creați, cea cu care țineți legătura și care vă va deveni consultant, da? Să vă creați cont de membru prin programul Diamond Club, care vine cu niște beneficii în plus, o să vorbim despre ele la sfârșit. Ca să exprimăm același lucru într-un alt mod, da? Deci dacă nu aveți un cont de membru doTERRA, da? Și intenționați să vă achiziționați promoții Bogo și să vă creați cu asta un cont, da? Atunci puteți încă de astăzi scrie vreau cont. Oricum, promoția Diamond Club spune că o persoană poate să beneficieze de această promoție dacă în 3 zile lucrătoare de la evenimentul Diamond Club, adică acesta este evenimentul, deci cele 3 zile de Bogo sunt acoperite, da? Deci dacă vreți să vă creați un cont de membru, să scrieți vreau cont chiar astăzi și atunci o să beneficiați de ghidare mâine dimineață, când o să puteți să vă și creați contul de membru odată cu plasarea comenzii Bogo. Și ca să înțelegeți de ce ați dori să vă creați un cont de membru doTERRA, chiar de la început vă spunem, contul de membru doTERRA vă oferă din start accesul la preț de membru, preț de depozit care este cu 25% mai mic decât prețul retail. Așadar, eu n-aș mai sta pe gânduri, oricare variantă, oricare combinații de oferte Bogo sau împreună cu alte uleiuri pe care vi le doriți, varianta pe care vă propun pentru binele vostru este să vă creați cont de membru doTERRA și în felul acesta nu numai că aveți acces la preț de depozit și la orice promoții pe care doTERRA le pune, ni le oferă periodic și la programul de fidelizare, dar aveți acces foarte important aspect la un consultant care este al vostru personal și este acolo ca să vă ajute. Bun. Așadar, haideți să începem cu explicarea acestei promoții Bogo. Din nou, unii deja știți despre ea, poate ați mai trecut prin una, două astfel de promoții sau poate prin mai multe. Ele ni se oferă de 2-3 ori pe an. Niciodată nu știm exact când, de aceea suntem atât de entuziasmați. De fiecare dată când vine și noi am aflat despre ea odată cu voi, adică cei care aveți cont de membru doTERRA deja, ieri la ora 5 după masă ați primit un e-mail de la doTERRA în care am aflat că avem Bogo și am aflat și în ce variantă l-avem, da, de miercuri până vineri, din 24 până în 26 februarie. 5 oferte în limita stocurilor disponibile, da? Adică pot să reziste până la sfârșit toate 5 sau se pot termina, de aia zicea bine, dar dacă sunteți hotărâți, vă interesează vreo ofertă, asigurați-vă că vă luați de mâine. Dacă cumva vă întrebați de ce n-am pus deja foarte multe informații pe grup despre ofertele Bogo, exact modul în care ele se vor obține, este tocmai pentru a evita ca unii din prea mult entuziasm, cum s-a și petrecut deja în echipa noastră, să vi le puneți astăzi în coș și să vi le comandați și apoi să vă mirați că nu le-ați primit ca și Bogo. Asta pentru că Bogo începe mâine, da? Așadar, mai aveți puțină răbdare. Și noi suntem nerăbdători, dar totuși mâine începe. De fapt, în noaptea aceasta la ora 1. Exact. Da. Bun, haideți să începem și să vorbim puțin despre ce înseamnă Bogo. Așa cum am spus, Bogo înseamnă cumperi un ulei și doTERRA spune clar. Dacă pui în coșul de cumpărături uleiul de Green Mandarin, vei primi cadou și uleiul de Yellow Mandarin. Da? Este una dintre oferte. Asta înseamnă că în coșul de cumpărături, indiferent de natura achiziției, fie că va fi comandă simplă, dacă acum vă creați contul de membru sau vi l-ați creat deja în luna aceasta, la modul acesta veți pune comandă standard, fie că aveți cont de membru doTERRA de cel puțin luna trecută și atunci deja puteți să puneți comenzi de tip LRP, comenzi de loialitate care vă aduc și beneficiile programului LRP, respectiv puncte recompensă pe care le primiți și le puteți utiliza pentru a vă lua ulterior gratuit produse doTERRA.
Și atunci, cei care aveți cont de cel puțin luna trecută, veți pune comenzile pe LRP. Cei care aveți cont de luna asta sau nu aveți încă un cont doTERRA, veți pune comenzi standard. Da? Cu alte cuvinte, veți beneficia de acel discount de 25%, veți beneficia de prețul de membru doTERRA. Bun. Trebuie să știm că avem la dispoziție 5 oferte, dacă ni le aduce Dan pe toate 5 în imagine, da? Acestea sunt cele 5 oferte pe care le avem în această perioadă de 3 zile. Deci BOGO va începe în noaptea aceasta la ora 1, da? Deci din data de 24 februarie până vineri noaptea, vineri, da? La ora, chiar sâmbătă noaptea la ora 1, pentru că se ia ora Europei Centrale, da? În limita stocului avem cele 5 oferte la modul următor. Oferta numărul 1 este Green Mandarin cu Yellow Mandarin. Oferta numărul 2 este Pink Pepper, cumperi Pink Pepper, primești și Black Pepper cadou. Oferta numărul 3, cumperi Zengest și primești Wintergreen cadou. Oferta numărul 4, cumperi Blue Tansy și primești Roman Chamomile și Lavandă cadou, ofertă absolut extraordinară. Oferta numărul 5, cumperi Turmeric și primești Peppermint cadou. O să intrăm imediat să vorbim despre fiecare dintre ele, pentru că fiecare ulei vine cu beneficii multiple. Și o să vă prezint de fiecare dată, pe lângă ce vă aduc colegele noastre care v-au pregătit aceste informații, o să vă aducem și alte informații extra. Legat de modul în care le puteți achiziționa, ele pot fi achiziționate fie câte o ofertă pusă în coșul de produse împreună cu alte produse pe care vi le doriți, fie toate cele 5, fie combinate oferte, deci puteți face orice fel de combinații, da? Oricare ofertă o doriți, o puteți lua de sine stătător sau împreună cu alte uleiuri sau să combinați una, două, trei, patru sau toate cele 5 oferte BOGO. Dacă le luați pe toate cele 5, înseamnă că veți pune în coșul de produse, practic, uleiul de cumpărat, respectiv veți pune Green Mandarin cu Pink Pepper, cu Zengest, cu Blue Tansy și cu Turmeric. Acestea le veți pune în coșul de produse și sistemul vă va adăuga automat în coș celelalte 6, da? Uleiuri pe care le primiți cadou și în total practic veți cumpăra 5 uleiuri, dar veți primi 11 uleiuri acasă. La modul acesta se desfășoară. Aveți voie, asta în ideea în care știu că marea majoritate aveți și prieteni, prietene care poate încă nu și-au creat cont. Dacă nu doresc să prind acum, întrebați-i, că poate doresc, e ofertă extraordinară și un moment extraordinar de a-și crea cont de membru și să beneficieze de multiplele avantaje pe care le ai ca membru doTERRA și vreți să le luați produsele pe contul personal, continuă totuși și vă roagă să vă luați, să le luați și lor câte ofertă sau chiar mai multe pe contul personal. Trebuie să rețineți că fiecare ofertă vine în limita a maximum 5 pe cont, da? Deci se pot lua maximum 5 din fiecare ofertă, respectiv 5 oferte de yellow, green mandarin cu yellow mandarin, 5 de pink pepper cu black pepper, 5 de blue tansy cu celelalte două, 5 de turmeric cu peppermint și 5 zengest cu wintergreen. Asta în ideea în care, repet, aveți astfel de prieteni care doresc să beneficieze de aceste oferte și puteți face combinații în orice cantități vreți în limita maxim 5, respectiv. O prietenă vrea doar pink pepper cu black pepper, vreți și voi, o să vă iasă două. Alta vrea turmeric, oferta cu turmeric și zengest, o vreți și voi, din aia o să luați 3. Sper că a fost destul de clar, chiar dacă sunt tot felul de permutații, în limita maximum 5 din fiecare ofertă. Asta e important să înțelegeți. Și de asemenea, foarte important să rețineți că veți face comenzile standard, veți pune comandă standard, simplă, doar cei care aveți cont de membru creat luna aceasta, doar la modul acesta puteți să puneți comandă standard, adică le luați la preț de membru, de depozit. Cei care aveți cont de membru doTERRA de cel puțin luna trecută sau mai vechi,
neapărat vă recomand din tot sufletul comanda să vă fie LRP. Luați legătura cu consultantul vostru, aflați cum să vă puneți, cum să vă plasați comanda LRP, astfel încât pe lângă faptul că le luați la preț de depozit, pe lângă faptul că primiți cadou gratuit prin însăși promoția BOGO uleiurile pe care le primiți la ofertă, veți primi și puncte recompensă pe care le puteți utiliza ulterior pentru a vă lua gratuit alte produse dotarea pe care vi le doriți. Nu, vreau să punctez la momentul respectiv că, de fapt, puteți să beneficiați de cumularea mai multor promoții, da? Promoția BOGO, în primul rând, promoția Diamond Club, și o să vă explicăm în partea finală exact cum puteți beneficia și de aceasta, plus că beneficiați de avantajele faptului că deveniți membru doTERRA și cumpărați produsele cu 25% mai ieftine. Da? Bun. Ceea ce zic eu că este un cumul de factori motivant. Exact, da? Deci rețineți, începem la noapte, la ora 1, în limita stocului, până vineri, noaptea, la, da, sâmbătă dimineața, la ora 1 se va încheia promoția BOGO. Recomandarea este mâine să fiți pe fază și să vă puneți în coș ceea ce aveți nevoie, în orice combinații doriți și cu orice alte produse mai doriți dacă e cazul, și în felul acesta veți beneficia la maximum. Dacă tot n-ați înțeles și nu sunteți siguri, sunați-vă consultantul doTERRA. Bun, haideți să începem și o să începem cu prima ofertă BOGO, și prima ofertă BOGO zice la modul următor: cumperi Green Mandarin la 15 ml și primești cadou Yellow Mandarin. Este un ulei în ofertă limitată în timp, respectiv nu este un ulei pe care să-l găsiți în shop-ul doTERRA, el nu se găsește la vânzare, tocmai de aceea este LTO, Limited Time Offer. Și despre aceste două uleiuri o invităm pe Ramona Pop, educator Diamond Club, să ni se alăture cu video și audio și să ne vorbească despre, foarte pe scurt, evident, despre beneficii, calități ale acestor două uleiuri, la ce sunt ele bune, cu invitația pe care vă lansăm de acum să urmăriți pe grupul nostru, aici unde suntem live, despre oricare ulei din această promoție BOGO, da? La butonul de search pe care îl aveți în grup, puteți să treceți numele uleiului și veți avea multe informații despre fiecare ulei în parte și vă invităm să citiți, să studiați în seara asta, astfel încât mâine când începe promoția BOGO să știți pe care vi-l doriți și de care aveți nevoie în casă, care ofertă vă doriți să o aveți în casă. Și apropo, înainte să dăm cuvântul Ramonei, da, vrem să vă punctăm un lucru pe care sperăm că l-ați remarcat pe grupul Natura într-o picătură. Dacă nu, vă spunem acum că pentru acest BOGO în premieră absolută a apărut și o broșură, da, o broșură online în care aveți tot felul de informații despre cele 5 promoții, da, și inclusiv aveți tot felul de recomandări, rețete și așa mai departe. Găsiți chiar pe postarea cu ofertele de pe grup, găsiți linkul cu care puteți să accesați această broșură și vă puteți downloada, da, vedeți aici, aveți butonul de download și vi-l downloadați în formă de PDF, puteți să-l distribuiți și altor persoane care ar putea să fie interesate de ofertele. Prietenilor, este cel mai bun moment să vă ajutați prietenii, pe cei dragi, familia să beneficieze de uleiuri la prețuri super, super reduse de aceste uleiuri, da? Noi, de altfel, pe parcursul prezentărilor care urmează, chiar o să vă punem la fiecare ofertă imaginea din acea broșurică cu recomandarea să fiți mai degrabă atenți la ce vă spune prezentatorul, pentru că o să aveți acces la această broșurică, ea deja este pusă pe grup. Vi le punem acolo ca să vedeți câte alte lucruri, la câte alte lucruri aveți acces, însă ceea ce o să vă prezinte invitații noștri în această seară este mult mai important. Fiți atenți cu urechile larg deschise, astfel încât să beneficiați de maximum de informații. Așadar, Ramona, te auzim, te vedem oare? Da, bună seara, sper că mă auziți. Te auzim, de văzut încă nu te vedem, dar cred că rezolvă Dan și aspectul ăsta. Da, da, nu, o vedem. Da? Ok. Da.
Mă vedeți. Bună seara, vă spun și eu. Mă bucur că pot să prezint o asemenea ofertă. Eu ador uleiurile de citrice și de aceea am și ales să vorbesc despre ele în această seară. Și când am văzut prima dată o green mandarin, mă gândeam că este o specie nouă de mandarină. Și pe urmă am aflat că, de fapt, uleiul esențial de mandarină verde este obținut din fructele verzi ale mandarinului, pentru că fermierii trebuie să elimine anumite părți din mandarin ca să aibă loc să se coacă fructele. Și atunci, înainte, se pierdea, se risipeau aceste mandarine, iar cei de la doTERRA au găsit această inovație ca să distileze uleiul prin presare la rece, să obțină uleiul esențial și din mandarina verde, care are foarte multe beneficii pentru corpul nostru. Cele mai importante beneficii ale acestui ulei esențial sunt că purifică aerul, elimină mirosurile neplăcute din încăpere, susține sistemul nervos, promovează pielea și părul sănătos, poate sprijini funcția și răspunsul imunitar sănătos, are foarte multe beneficii emoționale pozitive și înălțătoare și se poate folosi chiar și la gătit și chiar este un conservant natural sau aromatizant, ne aromează mâncărurile pe care ne le pregătim. Acest ulei esențial poate să fie folosit aromatic și ameliorează stările ocazionale de iritabilitate sau de îngrijorare. Puneți o picătură, două de ulei esențial în palmă și inhalați puternic din palme sau fie pur și simplu inhalați din sticluță câteva secunde și atunci se vor duce aceste stări de iritabilitate sau de îngrijorare. Totodată ameliorează stările ocazionale de nesomn. Dacă aveți o seară în care nu prea vă vine somnul, tot așa puteți să folosiți fie în difuzor împreună cu vetiver acest ulei esențial, fie îl inhalați pur și simplu singur pentru a avea un somn odihnitor. Și totodată putem să eliminăm și stările ocazionale sau minore de greață, folosit tot aromatic, fie că îl inhalăm direct din palmă sau din sticluță, fie din difuzor. Ideea este să îl folosim aromatic ca să diminuăm aceste stări de greață. Acest ulei putem să-l folosim chiar și topic, adică aplicat pe piele. Acesta ameliorează stările ocazionale de disconfort digestiv și tranzit intestinal deranjat. Se aplică diluat, se pune o picătură, două de ulei esențial în palmă, se pune un ulei purtător. Eu de obicei folosesc uleiul de cocos fracționat pentru că este un ulei care are o moleculă mică și intră foarte repede în piele și atunci nu mai rămâne senzația de gras sau să mă deranjeze foarte mult când îl aplic topic. Este un ulei ușor și putem să-l folosim ca să diluăm uleiurile esențiale. Totodată, uleiul de mandarină verde putem să-l folosim să ameliorăm stările ocazionale de disconfort intestinal, ne oferă un sprijin pentru procesul de echilibrare a fluidelor din corp, tot așa diluăm câteva picături de ulei esențial și aplicăm acolo unde este nevoie. Chiar și ameliorarea senzației ocazionale minore de membre grele, aplicăm direct în zona membrelor, fie la mâini, fie la picioare, după o zi obositoare pe care am avut-o. Și este un suport pentru un aspect tonifiant al pielii și pentru calmarea acesteia. Totodată se aplică pe piele diluat și putem să ne bucurăm de beneficiile acestui ulei esențial. Putem să-l folosim chiar și intern, acest ulei esențial, și este foarte bun pentru susținerea funcțiilor sănătoase ale sistemului cardiovascular, sistemului digestiv, imunitar, metabolic sau nervos. Intern putem să-l luăm fie într-o capsulă vegetală, fie într-un pahar cu apă sau pur și simplu sublingual,
Mie îmi place foarte mult să pun în apă și așa îl iau în fiecare dimineață. Și totodată putem să-l folosim tot internă pentru a ne susține sănătatea vezicii biliare. Și, cum vă ziceam, este un conservant natural. Dacă vă rămâne mâncarea de seara, puteți să puneți o picătură, două de ulei esențial de grin mandarin și puteți să fiți siguri că nu se alterează până în ziua următoare când doriți să o mai consumați. Deci este un conservant natural de bun de avut în casă. Iar ca și emoțional, este un ulei al oportunităților și al potențialului, care ne reamintește să ne deschidem pentru a vedea abundența de posibilități din jurul nostru, ne invită să atragem energie pură și benefică și astfel să aducem un plus de speranță, de bucurie, de joacă și, de ce nu, minunare în viața noastră. Este recomandat pentru a fi utilizat în perioadele în care facem planificări, facem progrese, este un sprijin în procesul nostru de a crește cu ușurință și fluxul expansiunii și al oportunităților. De aceasta și această ofertă Bogo este o oportunitate pentru noi toți și ne bucurăm foarte mult că este. Iar ca să vă spun câteva precauții al acestui ulei esențial, în primul rând nu este fotosensibil pentru că este recoltat din fructele necoapte, așadar o putem să folosim chiar și ziua, deci nu trebuie să mai avem grijă de cele 12 ore ca să nu ne expunem la soare, deci putem să-l folosim în siguranță și în timpul zilei. Se recomandă diluarea cu ulei purtător pentru copii, bebeluși și pentru persoanele cu piele sensibilă și se păstrează la un loc. Deci a venit și băiețelul meu aici ca să vi-l arăt și vom continua. Răzvan, te rog să fii cu minte. Se păstrează la un loc răcoros, întunecos și departe de accesul facil al copiilor. Și el tocmai a venit lângă uleiurile mele esențiale. Pentru că te vede toată lumea. Bun. Ramona, ai încheiat? Scuze, acum îl predau și revin. Cer scuze. Spune. Da, până rezolvi tu asta, eu chiar voiam să vorbesc puțin despre Green Mandarin, pentru că am avut o experiență absolut extraordinară și n-am s-o pot uita niciodată. Am fost într-o excursie, un incentive trip oferit de doTERRA la una dintre distilăriile, da, unde produc uleiuri esențiale și chiar se producea în acel moment, era în Sicilia, și în acel moment se producea, în acea distilărie se obținea uleiul esențial de mandarină verde. Și spun că va fi o experiență pe care n-am să o niciodată, sunt convinsă că în orice altă distilărie unde se produce orice alt ulei, la fel se petrece, însă pentru mine asta a rămas de neuitat pentru că a fost prima mea întâlnire cu uleiul de mandarină verde, tot așa nu-mi imaginam ce specie de fruct e asta și am aflat că este uleiul de mandarină în acel proces al coacerii fructului de mandarină, care vine cu toate acele calități pe care tu le-ai prezentat, Ramona, și care are o aromă atât, atât de extraordinară încât simt și acum simt cum mi-a pătruns toți porii și de fiecare dată când beau acest, obișnuiesc să mi-adaug acest ulei în apa de băut, pentru că toate uleiurile de citrice sunt detoxifiante, după cum bine știm, și este un ulei absolut extraordinar, extrem, extrem de aromat și foarte plăcut, atât la gust cât și ca miros.
Ramona, te rugăm să ne prezinți și despre uleiul de mandarină galbenă, pe care Da. nu-l avem în shop, nu știm ce e cu el. Eu, în mod absolut excepțional, îl am pentru că mi l-am comandat tot așa la ofertă din Statele Unite. Te rugăm. Da, am revenit, am predat copilul care a scăpat. Uleiul de mandarină galbenă, din nou, este același copac de mandarină, iar mandarina galbenă este tot un pas intermediar între mandarina verde și mandarina coaptă. Este galbenă, are, cum zicea și Simona, o aromă incredibilă, citrică, ușoară, este foarte rafinată și răcoritoare. Este cu note de vârf ascuțite și îți încântă simțurile când o miroși. Metoda de colectare a acestui ulei esențial este prin presare la rece din coaja fructelor semicoapte, să zic așa, dacă cele verzi au fost necoapte. Și are foarte multe beneficii. În primul rând, este un ulei care purifică aerul, ne purifică corpul nostru, elimină mirosurile neplăcute. Are beneficii emoționale înălțătoare și pozitive, ne calmează sistemul nervos, susține răspunsul imunitar sănătos și promovează digestia, ne ajută la o digestie sănătoasă, promovează pielea și părul sănătos, dacă este aplicat topic, și sprijină răspunsul imunitar sănătos. Este un ulei detoxifiant, așa cum sunt toate celelalte citrice. Și putem să folosim din nou în cele trei moduri acest ulei esențial aromatic pentru ameliorarea stărilor ocazionale minore de greață, pentru a purifica aerul și putem să respirăm un aer mult mai proaspăt din încăperea în care suntem, unde se folosește un difuzor. Putem să inhalăm din nou din sticluță uleiul esențial, fie punem o picătură, două în palme, și inhalăm din palme sau folosim un difuzor, dar totodată putem să-l folosim și la baie, la duș, punem o picătură, două de ulei esențial și simțim tot acel miros înălțător care efectiv ne schimbă ziua de dimineață. Și folosit topic, îl diluăm cu un ulei purtător și este un suport pentru aspectul tonifiant al pielii și pentru calmarea acesteia. Se folosește iar pe partea internă. Când îl folosim internă, susținem funcțiile sănătoase ale sistemului endocrin, digestiv, imunitar, metabolic și nervos. Deci putem să-l folosim atât în capsulă, cât și într-un pahar cu apă. Eu așa obișnuiesc să iau toate citricele pentru că îmi place foarte mult gustul lor. Și putem să ne bucurăm de aceste beneficii. Iar ca și precauții, acest ulei esențial este deja fotosensibil și atunci trebuie să avem grijă să evităm razele solare sau razele UV până la 12 ore după aplicarea produsului. Dacă se folosește pentru creme sau în creme pe care le folosim pentru față, atunci se recomandă să fie aplicate seara, tocmai ca să evităm acest efect fotosensibil. Și în rest, cam aceleași precauții, se recomandă diluarea cu ulei purtător pentru copii, bebeluși, pentru persoanele cu pielea sensibilă. Bineînțeles, acest lucru se testează înainte de a se folosi pe o bucată de piele mai mare, să zic așa. Se păstrează la un loc răcoros, întunecos, departe de accesul facil al copiilor și putem să-l folosim în toate cele trei moduri, pentru a ne bucura de aceste beneficii. Și eu îi dau cuvântul acum Simonei. Mulțumim, Ramona, pentru informațiile prezentate în extenso. Am putut să remarcăm în prezentarea ta și că fiul tău are o limbă foarte curată, ceea ce reflectă o sănătate extraordinară. Chiar voiam să fac o postare pe grup legat de cât de bine putem să citim pe limbă. Deci chiar a venit la fix, m-am bucurat că îmi dă numai bine, îmi ridică mingea la fileu. Foarte multe informații în consecință și îmi dau seama că sunt așa foarte multe, mai ales când le prezentăm la modul acesta. Revin cu ideea fiecare să căutați efectiv pe grup de la butonul de search după fiecare ulei în parte. Scrieți acolo Green Mandarin și o să vă apară postări în care puteți să citiți despre beneficiile uleiului de mandarină verde. Scrieți Yellow Mandarin asemenea.
Ce vreau să rețineți acum este că, începând de mâine, miercuri până vineri seara, noaptea, aveți acces la această ofertă. Cumpărați un green mandarin la 15 ml și veți primi cadou și un yellow mandarin. Practic plătești 32,5 euro, nu calculăm, nu am pus aici prețul transportului, da? Deci 32,5 euro pe această ofertă și veți primi uleiuri în valoare aproximativă de 50 de euro. N-avem cum să știm exact pentru că nu știm prețul lui Yellow Mandarin, știm doar așa raportat la gramaj cam cât iese. Ce mai vreau să remarc la aceste uleiuri, pentru că acum am dat seama că le am pe toate trei în casă, da, atât Green Mandarin cât și Yellow Mandarin și Red Mandarin, este că ca aromă, da, Green Mandarin este o aromă foarte fresh, revigorantă, Yellow Mandarin este o aromă florală, iar Red Mandarin este o aromă mai degrabă fructată. Asta așa, pentru cei care interesează, care sunt interesați de astfel de aspecte. Vreau să punctez un element, vedeți acolo, asta pentru, în primul rând, pentru cei care doresc să-și creeze un cont nou de membru, dar și pentru cei care au cont de membru și sunt consultanți doTERRA și care, bineînțeles, pot folosi această promoție pentru a dezvolta Power of Three, de exemplu. Da? Și acolo aveți nevoie de comenzi de minim 100 de puncte. PLRP. Și puteți să remarcați chiar pe prima linie, după BOGO 1, scrie 31,5 PV. Acesta este punctajul care este asociat acestei oferte. Da? Și când plasați comenzile, bineînțeles să urmăriți să țineți cont de acest lucru și să le combinați în așa fel încât să fie exact ceea ce vă doriți să obțineți cu acea comandă. În cazul celor care își creează cont nou, o să vedeți că pentru a participa la promoția Diamond Club e necesar să aveți o comandă de minim 100 PV. PV înseamnă puncte valoare. Fiecare produs are asociat niște puncte valoare asociate. Da? Și bineînțeles că atunci când veți compune comanda, veți urmări să calculați acest PV în așa fel încât să fie de minim 100 de puncte ca să beneficiați și promoția Diamond Club. Exact. Și de asemenea să rețineți că prețurile pe care noi le afișăm aici sunt prețurile de membru, de depozit. Deci nu discutăm de prețurile de retail. Noi ne adresăm acum și o să înțelegeți la sfârșit de ce celor care vor să devină membri, asta în ideea în care, repet, statutul de membru doTERRA îți aduce reduceri. Nimic altceva, nu te obligă la nimic, vine cu reduceri și atunci normal să prezentăm această variantă. Bun. Și mai punctăm încă o dată, prețul acesta nu include transportul, da? Este și precizat pe imagine. Deci, bun. Să nu considerați că deja da? Deci și prima ofertă, cumperi Green Mandarin și primești cadou și Yellow Mandarin, la modul acesta va arăta, plătești 32,5 euro și primești produs în valoare de aproximativ 50 de euro, preț fără transport inclus. Trecem la a doua ofertă, BOGO, și aceasta vine cu piperoase, cum s-a exprimat exact Baboș Laura, cea care, pe care invităm să ni se alăture cu imagine și audio să ne prezinte piperoasele. Bună seara. Și spune la modul următor, bună seara Laura, da? Deci oferta numărul 2 spune cumperi un pink pepper la 5 ml. Este un ulei pe care îl ador, am mai vorbit de curând despre el pe grup. Vine cu foarte multe beneficii pe care Laura de altfel ni le-a și pregătit deja și chiar vreau să punem accentul pe beneficii. Da? Cu toții vor putea să intre și să caute în grup despre uleiuri, dar chiar beneficii așa foarte bine prezentate. Deci, cumperi pink pepper și primești cadou black pepper. Sunt uleiuri piperate, sunt uleiuri calde care vin să ne susțină sistemul cardiovascular, este primul care vine acum în minte, dar o să o rugăm pe Laura să vină să ne spună exact ce beneficii ne aduc cele două uleiuri de pink pepper și black pepper. Da, bună seara, dragi prieteni, mă bucur foarte mult că suntem împreună. În primul rând, dați-mi voie să spun acest lucru pentru că aștept ocazia ta de 4 luni de zile, da? De atunci n-am mai avut BOGO. Așadar, e o ocazie cu care ne întâlnim de 2-3 ori pe an și e normal să fim foarte entuziasmați. Eu aș dori să menționez, referitor la piperoase,
faptul că mi s-a părut foarte interesant cum se combină și cum se completează aceste două uleiuri. Mie mi se par că sunt un cuplu esențial exotic, ca și cum ar fi principiul feminin și principiul masculin pur și simplu uniți la oaltă cu ocazia unor zile romantice, că tot am vorbit despre Valentine's săptămânile trecute și vorbim mâine despre dragobete. Așadar, pink pepper și black pepper sunt două uleiuri pe care eu v-aș recomanda să le aveți în vedere în momentul în care vă plasați comanda de RP, începând de mâine, da, și când luați în considerare ofertele Bobo, pentru că o să vedeți că au niște principii terapeutice extraordinare, principii terapeutice care au fost intuite cumva și cunoscute și puse în valoare de mii de ani. Arborele de piper roz, de exemplu, a fost considerat un arbore sacru pentru incașii antici. Ei îl foloseau inclusiv în tehnicile de mumificare străvechi și a fost chiar folosit foarte mult în medicina tradițională, în mod deosebit pentru tratarea afecțiunilor urinare și chiar și cutanate. Vă spuneam că sunt uleiuri exotice, pentru că doTERRA, de exemplu, extrage și obține uleiurile prin distilare. Uleiul de piper roz îl obține din Peru și din Kenya, așadar niște zone foarte interesante și pe care le puteți explora pur și simplu mirosind aroma sa delicată, dar totuși foarte stimulatoare pentru corpul nostru fizic. Și haideți să vedem câteva dintre proprietățile sale, proprietăți care de altfel au fost și demonstrate științific și susținute prin numeroase teste și prin numeroase studii clinice care au fost efectuate. Este un ulei esențial, excepțional, care vine să susțină foarte bine corpul pe toate aspectele sale. În mod deosebit, corpul fizic îl susține pentru că sprijină foarte bine imunitatea și îl susține în lupta sa împotriva tuturor balaurilor din exterior, fie că ei se materializează sub forma unor bacterii, virus, ciuperci, nu contează, pink pepper este un sprijin imbatabil în acest sens. De aceea îl puteți reține ori de câte ori este cazul și vă confruntați cu diverse stări febrile, stări gripale și lucruri de acest fel. E bine de reținut și de avut în casă din nou. Este un ulei esențial care poate fi foarte bine reținut de asemenea în cazul în care dorim să stimulăm și să susținem un metabolism sănătos și de asemenea procesul digestiv este din nou excepțional de bine susținut în acest fel. Doamnele îl vor aprecia și chiar uleiul de pink pepper are câteva proprietăți speciale pentru doamne. Este un ulei care susține foarte bine drenajul limfatic și o să vedeți că dacă o să începeți să-l folosiți, o să se contabilizeze acest suport al său chiar și în pierderea câtorva kilograme în plus. Apoi, vă spuneam de acel sprijin al său pe partea cutanată, ori de câte ori vă confruntați cu probleme legate de piele, care pot să se manifeste sub forma unor dermatoze, acne, micoze, chiar și zonă zoster, am avut un caz. Rețineți-l pentru că acest ulei excepțional vine cu un puternic efect cicatrizant, da? Deci este de reținut și pe această parte. Pe lângă suportul digestiv, întotdeauna când este vorba despre sănătatea oaselor și articulațiilor sau despre sistemul muscular, din nou îl reținem și îl trecem acolo la loc de cinste. Este de asemenea, tot așa vă spuneam pentru doamne, un ulei esențial minunat atunci când vorbim despre sănătatea sistemului reproducător feminin și când vorbim despre sănătatea sânilor. Vine să ne ajute ori de câte ori ne confruntăm cu acel disconfort la menstruație sau cu alte probleme legate de dezechilibre hormonale feminine. Ne susține de asemenea foarte bine ori de câte ori ne confruntăm cu un caz de
Oboseală fizică, oboseală psihică, în caz de convalescență. Ne aduce acest efect de tonifiere și de stimulare pe toate nivelele și ne ajută foarte mult pe orice cale îl utilizăm și o să vorbim imediat și despre acest lucru. Și de asemenea, nu uităm de impactul său la nivel emoțional, pentru că poate fi utilizat ori de câte ori avem în jurul nostru o persoană dragă care se confruntă cu un caz de anxietate sau după un șoc psihic. Bun, în ceea ce privește modalitățile de utilizare, este de reținut faptul că se poate utiliza acest ulei în toate cele trei modalități și dumneavoastră le cunoașteți deja, dragi prieteni, ca și modalitatea aromatică. Îl puteți folosi în difuzor pentru că elimină mirosurile neplăcute. Chiar încercam de una zi un amestec foarte interesant, pink pepper și cu balance. Asta la sugestia prietenei mele, Diana, care va urma în această seară. Și această combinație o să vă ajute atunci când aveți nevoie de recăpătarea echilibrului emoțional. Dar e important de reținut faptul că ne ajută foarte mult să curățăm, să purificăm aerul dintr-o încăpere. Și în acest sens rețineți ideea de a-l combina cu air, da, blendul pentru respirație, și cu eucaliptus. Adăugați câte o picătură din fiecare și să vedeți ce efect excepțional o să obțineți. Se poate folosi și pentru crearea propriului vostru parfum. Poate doriți să faceți un cadou deosebit cu ocazia unei zile de naștere. Eu am încercat recent, tot la sugestia unei prieteni, combinația pink pepper și rose. Este excepțională, deci trebuie încercată pentru că e o aromă deosebită. Eu l-am regăsit, apropo de aplicarea topică pe piele, eu l-am regăsit în multe protocoale din cartea Symphony of the Cells și v-aș sugera să îl achiziționați și pentru a vă putea bucura de aceste protocoale și de asemenea puteți să faceți un masaj relaxant, bucurându-vă de aroma sa delicată. Atunci când doriți să vă bucurați de efectul său pe partea emoțională, îl puteți aplica pe proiecția inimii, pe plexul solar, pe piept, da? Dacă vă interesează în mod deosebit sănătatea scalpului și aspectul unui păr sănătos, îl puteți include în acest ritual de spălare a părului, pur și simplu adăugând o picătură, două, în șamponul pe care îl folosiți. Noi sperăm că este un șampon doTERRA, bineînțeles. Nu uităm de faptul că are o aromă specială și îl puteți include și în gătit, da? Dacă doriți să gătiți o rețetă mai interesantă, aveți pe grup și ideea unei salate albe, o salată de sezon, în care este inclus acest ulei esențial. Și îl puteți folosi în capsulă vegetală. Eu am găsit două combinații interesante pe care m-aș bucura să le rețineți. Combinat cu oregano, ne oferă o susținere excepțională pe sistemul imunitar, iar dacă adăugați o picătură de ulei esențial, pink pepper, împreună cu tămâie și cu lămâie, poate fi o combinație foarte bună pentru afecțiunile sinusurilor. Da? Trebuie să recunosc că eu l-am descoperit și îl și folosesc aproape săptămânal în tehnica oil pulling. Este o tehnică foarte bună, o metodă străveche prin care ne pur și simplu ne susținem detoxifierea corpului, curățându-ne foarte bine gingiile și cavitatea orală. Și acest ulei poate fi folosit, de altfel cum poate fi folosit și black pepper. Este o tehnică despre care vă invit să aflați mai multe pe grupul nostru, pentru că sunt câțiva pași care trebuie urmați acolo. În ceea ce privește efectul emoțional, pink pepper este uleiul egalității și al unității. Este un ulei care ne invită să lăsăm deoparte tot ceea ce înseamnă prejudecăți, tot ceea ce înseamnă această idee de competitivitate și de comparație cu alte persoane și să aducem în sufletul nostru mai multă compasiune, mai multă acceptare de sine, mai multă empatie.
Este un ulei care întotdeauna atunci când căutăm răspunsuri în ceea ce privește o relație romantică, o să ne ofere mai multă claritate și o să ne ajute să alegem cu inima deschisă. Practic, el este un ulei care ne dă puterea de a spune adevărul în relațiile noastre romantice, în relațiile noastre de cuplu. Și alături de acest ulei o să putem să străbatem calea către iubirea necondiționată. Mi s-a părut foarte, foarte interesantă și mi s-au părut interesante și aceste efecte pe partea emoțională și de asemenea, din nou, cumva l-am asociat cu principiul feminin, acest principiu care mângâie, care cuprinde, care înțelege și care susține totodată. Haideți să mergem la partenerul său, la Black Pepper, care este un ulei cu o aromă mult mai ascuțită, este o aromă caldă, dar este o aromă mult mai aspră, mai picantă. Sigur că este unul dintre cele mai vechi condimente, este cunoscut chiar și ca și regele condimentelor și a fost utilizat de mii de ani ca și aromă alimentară, dar și ca medicament și chiar am găsit o notiță interesantă că se folosea chiar și pentru a plăti impozite în Grecia și în Roma antică. Mi s-a părut foarte interesant și cumva acest lucru reflectă valoarea care îi se acorda încă din acea vreme. Este obținut în Madagascar, da, deci vine iată din nou cu arome și cu amintiri exotice și are beneficii extraordinare și acest ulei esențial. Este unul dintre uleiurile care ajută foarte mult oxigenarea creierului și susține de asemenea producția de colagen și asta înseamnă de asemenea susținere în procesele inflamatorii. Apoi este unul dintre uleiurile pe care îl regăsim la mențiunile legate de sănătatea celulei și de un metabolism sănătos. Deci este un ulei foarte, foarte binevenit și acesta în casele și în familiile noastre. După cum vă spuneam, principiile sale terapeutice au fost cunoscute de mii de ani, au fost dovedite și acestea prin studii și acest suport antioxidant excepțional îl putem regăsi și din această sursă. De asemenea, este unul dintre uleiurile care susține circulația. Atenție însă atunci când îl folosim pentru circulație, întotdeauna să-l folosim diluat, pentru că este un ulei fierbinte și atunci ar putea să producă un efect puternic de încălzire cu care poate nu toată lumea se simte confortabilă. Bun, este unul dintre uleiurile care susține foarte bine funcționarea splinei. Este de asemenea un ulei care se folosește pentru a susține digestia și de asemenea pentru a susține sistemul respirator, ajută de asemenea la reducerea nivelului de colesterol și o să găsiți pe grupul nostru chiar și mențiuni legate de faptul că este unul dintre uleiurile care ne ajută foarte mult în cazul adicțiilor. Există chiar și testimonial referitor la fumat, referitor la alcoolism. E de reținut și mi se pare un prieten esențial cu atât mai mult. Este unul dintre uleiurile care ne ajută de asemenea la detoxifiere, ne ajută pe parte de sistem nervos, pe relaxare musculară, deci o grămadă de beneficii și de proprietăți terapeutice extraordinare. Cum îl putem folosi? Pur și simplu îl difuzăm sau îl inhalăm direct din sticluță sau din palme. Putem să facem un masaj persoanei dragi sau nouă înșine, un masaj de încălzire sau, dacă tot vorbeam de persoana dragă, îl putem combina cu un ulei de ylang-ylang
cu un wild orange, cu un rozmarin, cu un ghimbir și să pregătim un masaj cu efect afrodisiac. Rețineți-l pentru dragobetele care urmează mâine. L-am regăsit din nou în protocolul Symphony of the Cells, în protocolul celular, da, pentru că vine să susțină foarte bine sănătatea celulei. În cazul adicțiilor se folosește pe tălpi și în special pe degetul mare de la picior. Și dacă este să vorbim despre utilizarea sa internă, se poate folosi în capsulă. De exemplu, în combinația cu turmeric ne oferă o puternică susținere în ceea ce privește sistemul nervos. Bineînțeles, la gătit, pentru a adăuga o aromă în plus mâncărurilor preparate. Și din nou eu îl folosesc la oil pulling, ceea ce vă invit și pe voi să faceți. În ceea ce privește uleiul acesta, pe partea emoțională, e foarte interesant, așa cum îi spune și numele Black Pepper, este un ulei care ne duce în zonele de umbră ale personalității noastre, este uleiul care susține anumite emoții pozitive, precum sinceritatea emoțională, precum autenticitatea, curajul. Ne ajută să descoperim secrete valoroase și să luăm de acolo tot ceea ce avem nevoie pentru a fi împuterniciți pe calea noastră, pe calea sufletului nostru. Este un ulei care ne susține pe parte de forță emoțională, pe parte de rezistență atunci când traversăm o perioadă dificilă sau o perioadă sensibilă din punct de vedere emoțional. Și de asemenea este foarte util în reglarea termică a organismului și din acest punct de vedere este binevenit atunci când dorim să oprim sângerări. Așadar, dragi prieteni, eu vă invit să rețineți acest cuplu esențial de piperoș pentru că poate să facă diferențe semnificative în sănătatea și în viața voastră. Super, mulțumim, Laura, pentru informațiile prezentate in extenso. Chiar prind foarte bine atât pe partea fizică și fiziologică, cât și pe partea emoțională. Așa cum deja bine știți, absolut fiecare ulei, fiecare aromă, fiecare principiu sau combinație, orchestră de principii active cu care vine fiecare ulei, ne ajută și în plan emoțional. E foarte important să reținem acest lucru. Ce am reținut într-adevăr până acum este faptul că toate cele, ambele oferte cu cele patru uleiuri de până acum se consumă în toate, se folosesc în toate cele trei moduri, atât aromatic cât și topic și intern, iar referitor la oferta prezentată de Laura cu cele două piperoase, sunt două uleiuri pe care eu le iubesc, pink pepper, așa ca o curiozitate, eu îl folosesc în ciocolata caldă, adaug o picătură și dă aromă extraordinară pentru că are o aromă ușor fructată, piperată și el face parte și dintr-un protocol de revenire la o siluetă dorită de femei, așa că rețineți-l atât în aplicații topice cât și luat intern. Ne ajută foarte mult, iar Black Pepper, pentru că tocmai am fost întrebată de curând, este un ulei absolut de neratat pentru diverse dependențe pe care unii se confruntă, cum ar fi de dependența de fumat, de exemplu, e de avut în casă și de utilizat. Bun, deci luna aceasta. În următoarele trei zile la luna aceasta. Da, la Bogo-ul care începe mâine, cumpărați un pink pepper și primiți cadou un black pepper, respectiv 25,5 euro și primiți produse în valoare de 46,25 euro, preț de depozit fără transport inclus. Vă sugerez să beneficiați sau să profitați de toate ofertele BOGO pentru că este singura variantă la BOGO în care puteți să aveți acces la prețuri atât de reduse. Și trecem la a treia ofertă BOGO, pentru care o invităm pe Claudia Pop să, la Claudia Lupu să ni se alăture. Claudia, dau o ciocolată caldă cu pink pepper că te-am botezat. Respectiv, cumpărați un Zen Gest și primiți un Winter Green cadou.
Aceasta este a treia ofertă și un lucru pe care l-am remarcat deja până acum este faptul că se regăsesc aceste uleiuri în aproape regăsiți, cel puțin o dată sau de două ori folosite în protocoalele Symphony of the Self. Am să vă mai menționez la sfârșitul întâlnirii. Claudia, te auzim, te vedem? Bună seara, eu vă aud, vă văd. Și noi? Super. Eu voi vorbi câteva minute. Eu până acum am și gătit, în timp ce vă ascultam, am și gătit ceva pentru cină. Voi vorbi astăzi, în această seară, despre Zen Gest și Wintergreen. Zen Gestul, dacă n-ați aflat până acum despre el, așa cum îl și cheamă, Zen Gest, este pentru digestie, să-i spunem digestie zenia, zice eu. El este un amestec gândit pentru digestia, da, la nivel fizic, dar și pentru digestie, digerare emoțională. Și atunci o să punctez aceste două aspecte. El conține și nu întâmplător 7 uleiuri, da? Amestecurile de uleiuri, în principiu, ele au fost gândite să lucreze împreună, să fie în sinergie. Iar cele 7 uleiuri conținute în acest minunat ulei pentru digestie sunt, bineînțeles, ghimbirul, și pe care o să-l simțiți în momentul în care mirosiți uleiul, menta, feniculul, chimenul, coriandru și anasonul stelat. Și o să punctez scurt la fiecare ce face fiecare ulei și atunci o să vă dați seama cât de minunat este acest amestec de 7 uleiuri. Ghimbirul este uleiul împuternicirii, da? El ne dă rezistență, energie, claritate și viziune. Menta este uleiul inimii pline, se zice, da? Este un ulei care ne aduce bună dispoziție și energie. Tarhonul este un ulei al conectării la sursă, da? Și ne aduce dorința de a trăi. Feniculul, eu îl iubesc foarte, foarte tare și în varianta individuală este uleiul responsabilității, da? El ne ajută să armonizăm energia feminină, să ne asumăm în această viață și să acceptăm ceea ce se întâmplă, iar feniculul, la fel folosit și simplu și în combinație, ne ajută să ne detașăm de trecut. Chimenul este un suport digestiv extraordinar, da? Știți, supa de chimin care se face, de exemplu, în această zonă a Clujului, este excelent pentru ameliorarea indigestiei, gazelor și colicilor, și iar coriandrul este uleiul integrității, să-i zic așa, dar bineînțeles și al curajului, al adevărului de sine, da? Și al împuternicirii. Iar anasonul stelat este absolut extraordinar și ca aromă. Este uleiul feminității, al iubirii și al acceptării corpului. Și atunci aceste 7 uleiuri împreună, ele vor lucra atât pe partea de digestie fizică, da, dar și pe partea emoțională, psihoemoțională, să-i spunem așa. Vă spun rapid, punctez ce face acest ulei absolut minunat. Bineînțeles, ne ajută în momentul în care aveți stări de balonale, da, de greață, de indigestie. Dacă nu ne simțim bine de la stomac, cum se zice, îl aplicăm, bineînțeles, diluat în zona abdomenului. Să menționăm, el se folosește aromatic, topic, intern și amestecat, da, diluat cu un ulei purtător. Și atunci, în aceste stări de indigestie, îl aplicăm pe zona abdomenului, în principiu în sensul acelor de ceasornic, da? Bineînțeles, îl putem lua în capsulă vegetală. Ne ajută în ameliorarea stărilor de reflux gastroesofagian, adică așa zisele arsuri pe gât, cum zic cu oamenii uneori, da? Și atunci ce facem? Bem 2-3 picături din acest ulei minunat într-un pahar cu apă sau luăm în capsulă vegetală, da? Împreună cu uleiul esențial de lămâie, de exemplu. Bineînțeles că ne ajută dacă sunt situații în care avem grețuri matinale, da? Ne ajută, în principiu, doamnele pot să aibă astfel de grețuri matinale, dar nu numai, aplicat pe piept, da? Pe punctele de puls, pe abdomen și se administrează intern într-un pahar cu apă. Bineînțeles, în cazul în care aveți stare de rău în momentul în care vă mișcați sau în momentul în care mergeți în mașină și călătoriți, atunci se poate efectiv inhala, se aplică oricum se poate aplica pe haine, da? Și se bea câteva picături și se aplică pe abdomen. Bineînțeles că el ne ajută și în. Deci, de fapt, el asta face, da? Asigură funcționarea optimă a sistemului gastrointestinal și atunci ați reținut, fie în apă, fie în capsulă vegetală, fie aplicat pe abdomen, masat, amestecat cu un ulei purtător. La ce ne mai ajută el, da? În situații în care, să zic așa,
tranzitul nostru intestinal este accelerat, prea accelerat, da? Ați înțeles despre ce vorbesc? Repede mergem la sticluța de digest zen, da? De zen gest și îl punem, putem să-l punem sublingual în apă și aplicat pe abdomen și o să vedeți cât de bine vă este în timp scurt sau în cazul în care tranzitul intestinal este extrem de încetinit, la fel îl putem utiliza cu încredere și de aceea iubesc eu uleiurile esențiale, pentru că ele ne echilibrează corpul, indiferent de dezechilibru care este acolo. Bineînțeles că ameliorează stările de oboseală datorită componentelor, uleiurilor componente și atunci îl putem lua în capsulă vegetală și masa pe zona abdomenului și, bineînțeles, deci aceasta ar fi de reținut pentru sănătate digestivă. Administrat intern, în capsulă vegetală, în paharul cu apă. La cel mai putem folosi? Datorită conținutului, în mod special de mentă, da, îl putem aplica pe sinusuri, fie pe sinusul frontal sau sinusurile maxilare, da, și o să vedeți cât bine vă este. După aia, bineînțeles, pe parte de disconfort emoțional, ce facem cu el? Îl aplicăm diluat pe plexul solar, da, și pe abdomen, în sensul acelor de ceasornic. Bineînțeles că uleiurile în principiu știți că se păstrează, da, într-un loc mai răcoros, ferit de copii, da, și evităm, bineînțeles, contactul cu ochii, nu ne punem uleiuri esențiale în ochi, nu ne le punem în urechea internă sau în interiorul nasului, da. Iar el, da, acest ulei absolut, absolut minunat, este gândit pentru a ne sprijini sistemul digestiv al corpului, da. Și atunci, pe parte psihoemoțională, este extrem de bun pentru acele persoane care ce-au făcut și-au pierdut interesul pentru viață, dar și pentru această lume fizică. Și, de exemplu, este foarte indicat la persoanele care au tendința și poate uneori avem, și eu m-am regăsit în această situație, da? În care avem tendința de a înghiți prea mult deodată de la ceilalți, da? Și această supraîncărcare cu informație poate duce la un fel de indigestie emoțională, când nu mai putem procesa și integra experiențele vieții, da? Cei care au trecut prin aceste situații se regăsesc în aceste cuvinte și la fel este util pe parte psihoemoțională pentru persoanele care sunt copleșite și suprastimulate, da? Și care și-au pierdut apetitul pentru mâncare, pentru viață, da? Și care au devenit apatici și încep să-și neglijeze nevoile fizice de bază. Vorbesc repede ca să mă încadrez în timp. Iar zen gestul este extraordinar, da? Pentru a liniști aceste tulburări de stomac și pentru a menține sănătatea tractului gastrointestinal, iar pe partea emoțională pentru persoanele care au nevoie de o digerare a emoțiilor și o digerare a ceea ce se întâmplă în viața noastră, da? Și atunci este un ulei pe care vi-l recomand, în mod special noi îl folosim pentru partea lui, pentru suportul lui la nivel fizic, la nivelul pentru sistemul digestiv, dar bineînțeles pe parte și pe această parte psihoemoțională este extraordinar și îl puteți avea în casă și o să obțineți extrem de multe beneficii cu el. La fel, acum mi-a venit în minte să punctez pentru persoanele sau copiii, da, care simt acel rău la stomac când au de făcut ceva nou și au acel trac și acele emoții, da, care îi destabilizează, atunci putem să-i ajutăm și cu zen gest aplicat pe abdomen și mirosit. Da? Acestea ar fi, să zic așa, pe scurt și rapid, beneficiile atât fizice cât și psihoemoționale ale acestui minunat amestec zen gest, da? Și voi trece mai departe la wintergreen. Wintergreen-ul, eu îi spun aspirină la sticluță, da? Este extras din frunzele unui arbust cățărător din Nepal, da? Componenta chimică a acestui ulei este, de aceea vă ziceam, este metilsalicilatul, care în principiu se folosește în creme, în amestecuri pentru masaj, da? Și este cunoscut pentru proprietățile lui liniștitoare. Mirosul s-ar putea să-l recunoașteți erau niște creme pe vremuri chinezești mici și roșii, da, într-un recipient,
s-ar putea să recunoașteți acel mirosul care este plăcut înțepător și wintergreen împreună cu mesteacă, nu birciu, sunt primele plante din lume, da, care conțin, de fapt sunt primele, sunt singurele, da, plante din lume care conțin metil salicilat natural. Acea substanță, de asta vă ziceam că metil salicilatul acesta este o substanță asemănătoare aspirinei și de asta zic eu că este un fel de aspirină lichidă la sticluță. Iar ca și gust, wintergreen-ul a fost folosit și în fabricarea gumelor de mesteca pentru că are o aromă proaspătă care revitalizează și energizează. Iar doTERRA ce a făcut? Persoanele, țăranii indigeni din Nepal, da, culeg frunzele de wintergreen și sunt distilate în comunitățile locale. Și așa doTERRA ajută aceste comunități. El este un suport pe parte fizică, să-i spunem așa, este un suport foarte bun, foarte, foarte bun pentru circulația sângelui, da? Și pentru relaxarea mușchilor în zona unde îl aplicăm. Eu foarte mult l-am întâlnit și l-am recomandat în mod special la copii foarte activi care aleargă foarte mult și au dureri musculare, da? Și o sunt obosiți așa. Și atunci îl putem aplica local, bineînțeles, întotdeauna amesteca cu un ulei purtător și, bineînțeles, aceste proprietăți stimulante, să le zic așa, ale wintergreen-ului sunt valabile atât pentru toate sistemele și aparatele corpului, dar și în mod special sprijină activitatea rinichilor, este un suport pentru digestie și el și stimulează funcționarea plămânilor intestinului și altor organe, da? Și ce mai face wintergreen-ul, spunând aspirină la sticluță e suficient să țineți minte atât, da? Ce mai face el? Când mai folosim aspirina, da, în ameliorarea durerilor de cap putem. Sau când avem dureri de articulații și de mușchi. Iar pe plan emoțional, inhalându-l sau difuzându-l, bineînțeles, ce face el? Atenție, ne aduce la suprafață dureri emoționale reprimate. Este extraordinar de folosit, da, în vindecarea psihoemoțională și ne învață că uneori facem confuzie între a avea răbdare și a suprima dorințele sufletului nostru, da? Nu putem să ne eliberăm de situațiile care ne rănesc dacă purtăm poverile altora. Și atunci acest ulei de wintergreen, ce ne învață el? Ne învață că nu trebuie să ne ajutăm, da? trebuie să trăim singuri, să zic așa, și ne îndeamnă să ne eliberăm de durerea asociată propriilor încercări din această viață. El de fapt este, îi zice așa în mare, uleiul abandonării în energia vieții, da? El ne sprijină în momentele în care ne încăpățânăm și ne împiedicăm așa de mental și este un ulei care ne invită să renunțăm la toate lucrurile la care nu vrem să renunțăm la nivel mental și să ne trăim viața. Este un ulei extrem de potent, da? Mie îmi place aroma lui, ne stimulează și parcă ne deschide simțurile și, bineînțeles, pe parte fizică, așa să punctez scurt, ameliorează durerile, da? La nivelul articulațiilor. Putem să-l folosim să ne albim dinții, putem să punem câte o picătură pe pasta de dinți, da? Ne îmbunătățește circulația periferică, ameliorează durerile musculare, durerile osoase, ne ajută, este un suport natural în regenerarea cartilajelor, ne ajută să menținem un scalp curat, în sănătatea rinichilor, sănătatea pielii, iar pentru disconfortul emoțional am punctat. Toate acestea, cum facem, îl diluăm cu ulei purtător și îl aplicăm în zonele unde este nevoie, da? Și ca și atenționări, să zic așa, la uleiul acesta wintergreen, să-l folosim diluat, da? Și cu un ulei purtător și să avem este o atenționare în ceea ce privește la folosirea lui la persoanele care iau tratament pentru subțierea sângelui. Acesta se poate folosi, dar bineînțeles, diluat cu ulei purtător și ca la toate uleiurile, bineînțeles că nu îl introducem în ochi, urechi, da, în interiorul nasului. Cam asta ar fi de spus, să zic așa, despre Zengest și despre Wintergreen. Este un tandem extraordinar. Vi le recomand cu mare drag să le folosiți. La noi în casă sunt nelipsite. Zengestul e absolut extraordinar. Nu trebuie să
să lipsească de acolo. Wintergreen-ul la fel, la fel în protocoale, îl folosim și atunci când este nevoie. Încă nu am explorat într-adevăr partea lui emoțională, dar m-am bucurat să o descoper și o să-l folosesc mai des. Și mulțumim, Claudia, pentru informațiile extinse, transmise. Întotdeauna este o bucurie și o plăcere să te ascultăm. Revin cu ideea, sunt foarte, foarte multe lucruri pe care le-am rugat pe toate minunatele noastre prezentatoare să ne prezinte cât mai pe scurt beneficii, însă e adevărat, sunt atât de multe beneficii la fiecare ulei încât ați văzut, s-au străduit să ne prezinte cât mai pe scurt și cu toate astea nu putem să le reținem pe toate, așadar veniți pe grup, căutați fiecare ulei în parte, le aveți în imaginea din prima postare și mergeți și căutați după fiecare ulei în parte, astfel încât să puteți să citiți, să vă reîmprospătați informațiile transmise, reaudiați dacă doriți această întâlnire din această seară, care încă nu s-a încheiat, pentru că mai avem încă două oferte. Wintergreen-ul este un ulei minunat, zengestul nu mai pomenesc, îl folosim zilnic, deci chiar zilnic, pentru că vine să ne susțină funcția sănătoasă a tubului digestiv. Wintergreen-ul are o aromă, eu chiar nu l-aș asocia deloc cu acele creme micuțe roșii de care ziceai tu din trecut. E o aromă extrem de proaspătă, fructată cumva, e absolut extraordinar. Recomand să le aveți în casă și să le folosiți, nu doar să le aveți în casă. Mulțumim, Claudia, și trecem la a patra ofertă, cea mai bogată. Toate sunt extraordinare, dar a patra e cea mai bogată și o invităm pe Mitu Mara să ni se alăture cu audio și video. Și oferta numărul 4 de la Bogo spune la modul următor: cumperi un Blue Tenzi la 5 ml, este un ulei foarte prețios și nu știu dacă ați remarcat, la Wintergreen, de exemplu, spunea că se combină foarte bine cu Blue Tenzi și cu încă alte uleiuri. Da? Deci cumperi un Blue Tenzi la 5 ml și primești cadou un mușețel roman la 5 ml și un ulei de lavandă la 15 ml. Rețineți ideea, faptul că unele uleiuri la doTERRA sunt la 5 ml pentru că sunt mai greu de obținut, da? Deci cantitativ sunt mai greu de obținut, dar și pentru că la 15 ml unele din ele ar fi și mai puțin accesibile ca preț, pentru că prețul întotdeauna reflectă randamentul la extracție. Iar atunci când vorbim despre uleiul de Blue Tenzi, care este un ulei absolut extraordinar, o invităm pe Mara acum să ne dea un semn că ne... Bună seara, m-auzit? Bun, super! Să ne vorbească exact despre beneficiile acestor trei uleiuri. Mara, cât mai pe scurt cu putință poți, la scurt și la subiect. Oare, bună seara, bună seara! Credeți că pot să vorbesc despre uleiul anxietății cât mai pe scurt? Mă simt onorată să pot să prezint un asemenea ulei atât de prețios și neprețuit într-o altă, dacă ar fi să folosesc ce altfel cuvântul, eu chiar îl numesc my precious, așa ca în stăpânul inelelor. Mă bucur că eu chiar mai am puțin și se va termina și atunci e cea mai bună ocazie să ajung să-l iau. Deci uleiul esențial Blue Tenzi, mușețel albastru marocan, da? Uleiul anxietății, cum spuneam, este obținut din floricelele galbene ale plantei, care face parte din familia mușețelului. Este un ulei ce conține peste 130 de tipuri de componente biochimice, ceea ce îi conferă în felul acesta multe proprietăți terapeutice. Haideți să vedem la ce ne-ar putea ajuta, dacă vorbim din punct de vedere emoțional, da, psihologic. Păi, ne poate ajuta la ameliorarea emoțiilor negative. Și aș enunța de aici procrastinare. Este acea emoție atunci când întârziem să facem lucruri, ne dăm cu stângul în dreptul, ceva de gen. Când suntem rezistenți la schimbare, când suntem lipsiți de inspirație, când suntem epuizați, când ne autosabotăm, spuneam, sau când suntem apatici. În același timp, dacă vorbim de emoțiile pozitive, în ce fel ne poate, susține acest ulei? Este că
Ne ajută atunci când avem nevoie de inițiativă. Ne ajută când și ne susține în inspirație, când, eu știu, suntem prinși în angajamente, să ne energizăm, să avem motivație, da? El se poate combina, el este ideal combinat de doTERRA în felul acesta cu mușețel roman și lavandă. Eu chiar am pus, le-am combinat în seara asta pentru prima oară, recunosc. Și mirosul este grozav și bănuiesc că și efectele vor fi grozave după o zi de oboseală. Cum putem să-l folosim? Este un ulei ce se poate folosi aromatic și topic. Nu este un ulei ce se ia intern. Este, îl putem folosi, îl putem mirosi din sticluță sau difuzat. Topic îl folosim, aplicăm mai întâi ulei vegetal și punem așa cu o picăturică și după aceea îl putem aplica după urechi, da? Putem să-l aplicăm în punctul occipital, după cum bine știți. Îl putem aplica pe încheieturi, pe proiecția plexului solar sau pe tălpi. Este un ulei cu proprietăți antiinflamatoare, ne calmează mintea, spiritul și corpul, ne ajută așa cumva în materializarea visurilor noastre prin efectul de elevare spirituală. Dacă îl folosim într-un aromadifuzor sau îl inhalăm din palme, ne ajută în a ne calma tensiunile nervoase și redă starea de liniște și pace. Este, are acea culoare frumoasă albastru indigo datorită conținutului mare de șamazulene. Ce să vă mai spun despre el? Blutensi are un puternic efect calmant asupra pielii. Este foarte, foarte bun pentru pielea iritată, obosită și ca și recomandare este a se folosi seara, înainte de culcare, dacă facem aplicările pe ten, are proprietăți antibacteriene și antifungice. Asta îl face atunci eficient în cazul leziunilor și tăieturilor, da? Un efect minunat asupra, un efect calmant asupra mușchilor și articulațiilor. Datorită proprietăților antiinflamatoare. Merită încercat în cazul durerilor articulare și reumatismale, da? Iarăși aduce rezultate minunate. Ne ajută și susține funcția respiratorie și chiar și cea digestivă. Atunci când se întâmplă să te doară capul, merită să folosești Blutensi, aplică o picătură pe tâmple, diluat cu, întotdeauna pentru că este destul de puternică cu culoarea, da? Și putem să obținem rezultate rapide prin calmarea durerii. Prin inhalare vă spuneam că ne eliberează de stres, nervozitate. Ce mai face este că are un control asupra reacțiilor alergice. Previne infecțiile bacteriene. Aici chiar aș face, aș aminti, în cazul în care apar la copii primele semne din astea de răceală, care apar cu strănut, care este un de natură alergic, așa să spunem, imediat folosit cu aplicare topică, aduce rezultate foarte bune. Aici chiar am avut niște experiențe cu rezultate în decurs de o oră, s-au obținut rezultate în sensul acesta. Adică s-au oprit strănuturile și destul de bine a funcționat. Ne protejează de infecțiile virale, da, atunci înseamnă gripe, mai mult la copii, dacă intră așa într-o rutină zilnică, seara la difuzare, are și această componentă, da, de protecție de infecțiile virale. E un antimicrobian foarte bun, mai vorbim de infecțiile fungice, în care sunt rezultate foarte bune. Scade febra, da, atunci când ne confruntăm cu febra la copii.
Vă spuneam că are și proprietăți digestive, deci este un carminativ și un bun digestiv. Calmează mâncărimile acolo unde pot fi dermatite sau alergii din astea pe piele. Este chiar și hipotensiv, da, scade tensiunea arterială. Echilibrează hormonal. Iarăși este un efect prin faptul că stimulează activitatea hormonală, în special a tiroidei și a timusului. Deci foarte mult ca modalități de utilizare, foarte mult în zona aceasta a stărilor de impulsivitate, tulburări nervoase, atacurile de isterie, da? Comportamentele impulsive, iarăși regăsim utilizări în cazul paraziților intestinali, în dispepsii și în indigestii, calmează crizele de astm. Dacă vorbim, iarăși mă refer la piele, dermatitele alergice, tot ce înseamnă roșal, prurit, alergic, cuperoza, în infecții ale pielii, în masaj se folosește iarăși pentru a obține un efect calmant. Ce vreau să vă dau așa în plus, o rețetă, așa să spunem, un calmant pentru minte, în care puteți să folosiți glutensii pentru calmare și rozmarin pentru focusare, pus în aromadifuzare, folosit în difuzor. Și asta ar fi, dacă numim, un calmant pentru minte. Un activator pentru minte, folosind glutensii asociat cu tangerine și cu ghimbir. Pe scurt, așa, deși aș fi vrut să vorbesc mai mult despre glutensii, pentru că este minunat. Haideți să vorbim acum, să vă povestesc puțin și despre mușețelul roman. Ce îmi vine în minte când mă gândesc la mușețelul roman este că romanii, când mergeau la luptă, îl foloseau pentru a le da curaj. Deci o emoție minunată, așa că mușețelul roman, Roman Camomile, când aveți nevoie de curaj, puteți să apelați la el. Nu numai asta, în același timp el ajută și în a ne calma. După cum observați, uleiurile au această componentă. Până la urmă este și în funcție de intenția cu care ne ducem către acel ulei pentru a-l folosi. Mușețelul roman este, are o aromă dulce, da? Floral, este chiar, poți să-l identifici foarte ușor în multe, sau în combinație cu multe uleiuri, pentru că are un miros deosebit. Poate calma sistemele corpului, deoarece susține efectele de calmare ale pielii, minții și corpului. Este o plantă care a fost poreclită, chiar asta este termenul folosit, medicul plantei, deoarece are efecte pozitive asupra plantelor care se dezvoltă în apropiere. Noi știți că fiecare dintre noi știe, de fapt, din cele mai vechi timpuri, noi îl foloseam în ceaiuri, este cel mai des folosit, să spunem. S-a folosit în creme, în vopsele de păr, în șampoane, parfumuri de-a lungul timpului. La fel are efect calmant asupra minții și corpului. Calmează toate sistemele corporale. Este obținut, este distilat cu aburi din florile plantei. Conține destul de multe proprietăți, peste 120 de componente chimice, peste 120. Tot ce înseamnă, la fel, în cazul copiilor, febră, eczeme, arsurile la stomac, este chiar recomandat chiar și în cazul gutei, anxietate și insomnie. De altfel, este un ulei care intră în foarte multe combinații atunci când ne referim la copii cu probleme speciale, alături de celelalte, de vetiver, de bergamotă,
Este un ulei care ajută în relaxarea copilului, deci este un ulei care se poate folosi la difuzarea de noapte grozav sau în combinații, în aplicare topică pe coloană și tălpi. Putem să-l folosim adăugând o picătură, două, și în șampon pentru hidratare și pentru un aspect luminos al părului. Deci, asocierea acestora este foarte, foarte bine gândită. Următorul ulei despre care se știu atât de multe, lavanda. Cred că cu toții știm, iubim planta, cu toții o cultivăm în apropierea noastră sau măcar într-un ghivecel. Este, când mă gândesc la lavandă, mă gândesc odată că am putea să-l folosim ca ajutor în calmare, în relaxare, în a ne induce somnul sau a ne ajuta la un somn odihnitor, dar în același timp îmi place să aduc și cealaltă variantă în care îl putem folosi atunci când vrem să studiem, când avem nevoie de focus mental, se numea iarba studentului. Deci putem învăța cu lavandă pentru că ne ducem cu această intenție sau putem să ne relaxăm cu lavandă. Este un ulei ce se folosește excepțional pentru tot ce înseamnă afecțiunea ale pielii. Dacă vorbim de arsuri, dacă vorbim de iritații, este un ulei pe care îl putem folosi într-o loțiune de plajă, că ne așteptăm să vină vara cu multiple proprietăți de calmare a pielii și de a o proteja. Este de ajutor chiar și pentru calmarea durerilor dinților până ajungeți la stomatolog, de altfel. Chiar în cazul copiilor mici poate fi folosit în erupțiile dentare. La fel ajută funcționarea tractului respirator, de altfel știți că se folosește împreună cu mentă și lămâie pentru susținerea sistemului respirator. Dacă avem disconfort la nivelul gâtului, ne ajută să punem o picătură într-o linguriță de miere și atunci ne alină acest disconfort. Pentru copii, aplicarea lui pe gât și spate diluat îi ajută să doarmă mai bine noaptea, mai ales în sezonul rece. Un mare ajutor în febră, dacă vorbim tot în cazul copiilor, la fel diluat. Împreună cu salvia, eu am mai vorbit despre salvie și o iubesc și mereu fac așa amintire la ea, în combinație cu salvia alină tensiunea formată la nivelul capului și gâtului, da? Dacă folosim, iarăși ca o modalitate de utilizare, o picătură de lavandă, geranium și arbore de ceai, îl putem folosi într-o mască facială, vă spuneam că ajută foarte bine pielea. Ținut o oră și hrănește pielea în profunzime. Despre lavandă cred că mai puteți citi foarte multe lucruri, am spus așa câte ceva. Vă recomand să aveți acest ulei prețios de la Bogo Blue Tensy în casă, pentru că, vă spuneam, este sau poate fi în orice moment un ajutor neprețuit. Eu am folosit și am făcut recomandări în care s-au obținut rezultate grozave și să știți că are o acțiune într-un timp destul de scurt. Deci merită pentru tot ce ar putea aduce, merită pentru miros. Nu ratați acest Bogo cu Blue Tensy. Este până la urmă
ocazia minunată de a vi-l lua atâta timp cât e la pachet cu alte două uleiuri excepționale și cu care face, face niște combinații grozave. Mai multe puteți găsi pe grup, predau legătura. Sper că am vorbit. Mulțumim, Mara, pentru informațiile oferite extensiv. Într-adevăr, mai multe informații sau poate mai ușor de urmărit le regăsiți pe grup, însă mă bucur mult și le mulțumesc vorbitoarelor de azi că ne-au oferit diverse variante. Puteți să stați cu pixul și caietul vață și să vă și notați. Eu, în timp ce Mara ne prezenta chiar de la început, am făcut acest test apropo de acea componentă a uleiului de mușețel albastru marocan pe o bucată de hârtie igienică. Am picurat, două picături mi-au scăpat de Blue Tansy și așa arată culoarea, care este de un albastru indigo intens și acum e deja, cred că după 15 minute aproape, în care am tot stat cu această hârtie la nas și am inhalat adânc de acolo. Este un ulei absolut extraordinar, nu este cel mai ieftin ulei, cu siguranță nu mulți v-ați gândit de la început să-l puneți în coș până acum. Aveți acum această ocazie să luați mușețelul de Blue Tansy, uleiul de Blue Tansy și să primiți cadou și uleiul de mușețel roman și lavandă. Și nu știu dacă ați remarcat, dar avem aici un trio, un power trio calmant în toate aspectele cuvântului de calmare, calmant atât pentru piele cât și psihoemoțional. Despre Blue Tansy aș mai vrea să vă spun câteva cuvinte, pentru că el susține funcția normală a tiroidei și a timusului, regenerarea pielii, așadar îl aplicăm în orice fel de probleme de genul. Și chiar am auzit de curând, am auzit testimonial, da, în caz de psoriazis, când persoana nu mai știa ce să folosească, pentru că știm că la psoriazis intervenim și intern, fiind pe tub digestiv, dar și aplicăm topic, cu uleiul de Blue Tansy și-a găsit alinarea și n-a fost în cazul unei singure persoane, ci chiar mai multe după aceea, care sufereau de această afecțiune. Și vă recomand să-l aveți în casă, în consecință, pentru calmarea și controlarea oricăror reacții alergice sau oricăror probleme de piele. Și pentru toate celelalte beneficii pe care vi le-a prezentat Mara și le mai și regăsiți în plus pe grupul nostru Natura într-o picătură. Este un ulei absolut extraordinar și dacă am avut o ofertă pe detox cu citricele, am avut o ofertă de încălzire și remodelare și ne scapă de dependențe, așa în câteva cuvinte, cu piperoasele, am avut o ofertă din nou antiinflamatoare, atât la nivelul articulațiilor și a oricăror structuri, dar și la nivelul tubului digestiv. Avem și oferta calmantă și venim cu ultima ofertă, da, Blue Tansy, a patra ofertă, la prețul de 103,5 euro, plătiți, cumpărați Blue Tansy, este un ulei prețios, el de altfel este folosit în produsele de lux în general și îl regăsiți, el este cel care oferă culoarea aceea albăsturie și a blendului Deep Blue și și a blendului Balance pentru echilibru. De altfel, el conține chiar peste 130 de componente biochimice care vin să ne aducă beneficii. Și șamazulena este cea care vine cu culoarea albastră și în uleiul de Yarrow Palm, de exemplu, în combinația Yarrow Palm, și este un ulei extraordinar de avut în casă și de folosit și se regăsește și în protocoalele Symphony of the Cells. Și la prețul de 103,5 euro, la această ofertă, primiți 3 uleiuri în valoare de 181,75 euro, dita mai discountul și economia pe care o putem face. Dar cel mai mult ne bucurăm de combinația de uleiuri care ne vine la această ofertă. Și vom încheia cu a cincea ofertă, pentru care o invităm pe Diana Urban să ni se alăture, și anume... A cincea ofertă ne spune, cumperi uleiul de turmeric,
Deja când am zis turmeric, cu toții ne-am gândit la ceva galben și cu proprietăți antiinflamatoare, și sper. Din Orient. Și din Orient, da? Și primim cadou un peppermint la 15 ml, sunt amândouă. Diana, te rugăm să ne spui câteva efecte și beneficii ale acestor uleiuri absolut extraordinare. Bună seara tuturor! Sper că mă vedeți și mă auziți. Te vedem, da, și te auzim. Da, ultimele uleiuri din ofertă, dar nu cele din urmă. Mă bucur să le prezint pentru că sunt două din uleiurile mele preferate, de care mă leagă amintiri deosebite. Și o să încep cu turmericul, cum spuneai și tu, un ulei galben. Iată, am făcut și eu testul pe hârtiuță, ascultându-vă pe voi. Este prima mea mirodenie exotică cu care am avut de-a face în 2006 în Asia și de atunci face parte din toate rețetele mele asiatice săptămânale. Turmericul e o plantă cu flori din familia ghimbirului și doTERRA îl obține din Nepal și din India de la fermieri locali. E folosit în Asia de mii de ani în practicile de sănătate ayurvedică. Nu o să vă spun prea multe despre chimia acestui ulei, mai multe detalii găsiți pe grup. Vreau să vă spun doar că uleiul de la doTERRA de turmeric are un conținut mare de turmerone și poate fi consumat singur fără adăugarea altor componente pentru a crește absorpția curcuminei, de care probabil ați auzit. Curcumina este un compus cu efect antioxidant extrem de puternic. E un ulei cald, picant, lemnos, miroase un pic așa a praf, cum îi zicea Michael Ingea, e un ulei care miroase a praf. Câteva utilizări interne, pentru că asta este cea mai cunoscută. În primul rând, susține metabolismul glucozei și a lipidelor sănătoase. Îmbunătățește circulația cardiovasculară. Poate susține sănătatea țesuturilor nervoase. Beneficiile calmante le veți observa dacă luați turmeric una până la două picături într-o capsulă vegetală. Făcând acest lucru în mod regulat, o să oferiți organismului sprijinul antioxidant de care acesta are nevoie pentru a vă proteja de radicalii liberi. Poate sprijini de asemenea funcția imunitară sănătoasă, răspunsul imunitar pozitiv și așa mai departe. În bucătărie înlocuiește perfect planta proaspătă, care e mai greu de găsit. Eu îl adaug în fiecare dimineață în lapte de cocos cu puțină miere. Veți avea o băutură caldă și puțin picantă. De culoare mâncării se regăsește în aproape toate amestecurile de curry din bucătăria asiatică. Nu doar așa, utilizarea aromatică a acestui ulei, mirosit din sticluță sau folosit în difuzor, este extraordinară. Oferă ascensiune emoțională, ajută la îmbunătățirea stării de spirit. Vă propun să vă dați un impuls dimineața, difuzând turmeric în întreaga casă, ca să vă oferiți un mediu înălțător emoțional și astfel să vă crească starea de spirit. Are o aromă caldă ce ne ajută să ne echilibrăm emoțional. Puneți o picătură în palmă, dați copiilor să miroasă pentru a avea sentimente de pozitivitate înainte de a se apuca de școala online. Ultima utilizare, dar nu cea din urmă, este cea topică. Turmericul sprijină pielea sănătoasă, reduce aspectul de pete la utilizarea mai rutinată. Adăugați câteva picături în crema de zi, o să aveți strălucire și un aspect sănătos. Pentru sportivi, dacă încorporați uleiul de turmeric în rutina de recuperare după activitate obositoare, o să aveți o experiență extrem de liniștitoare. Puteți să puneți câteva picături de turmeric în ulei de cocos fracționat în palme, vi le frecați și pur și simplu masați mușchii care vă dor. Se îmbină foarte bine cu scorțișoară, cardamom, ghimbir, portocală sălbatică, grapefruit, toate uleiuri care ne pozitivează și ne înalță emoțional și foarte bine cu ylang-ylang. Cel de-al doilea ulei este cel pe care eu l-am mirosit prima dată de la doTERRA, uleiul de mentă, menta piperită. Reacția mea a fost wow! E un ulei cunoscut de prin 1000 înainte de Hristos, au fost găsite frunze uscate de mentă îngropate în piramidele egiptene.
De-a lungul istoriei umane, această plantă a fost evaluată ca o plantă multifuncțională, un ulei esențial ale cărui componente sunt folosite în industria cosmetică, culinară, în industria sănătății din întreaga lume. Probabil vă gândiți, a, ce poate să facă menta, avem și noi în grădină. Uleiul de mentă provine din frunzele plantei de mentă, care are nevoie de foarte multă apă. Așadar, o să regăsiți planta aceasta mai degrabă în Europa, în Asia și în America de Nord. Două lucruri importante la mentă. Conține mentol, menton și cineol 1,8. Și din cauza asta are caracteristici de energizare, de răcorire, de împrospătare. O să vă arăt la utilizarea aromatică. Este un energizant extraordinar. Soțul îi spune energie la pachet. Facilitează concentrarea mentală, de care am și eu nevoie acum ca să termin prezentarea. Dacă îl combinați cu portocală și tămâie în difuzor, o să vă bucurați de un efect sinergic al acestor uleiuri. Practic se vor completa terapeutic unul pe celălalt și o să trăiți o experiență de energizare și echilibrare emoțională în timpul zilei. Experiența mea personală de acum aproape 3 ani cu burnout-ul a fost că acest ulei înlătură depresia, restabilește forțele interne, înlătură acea surexcitare nervoasă în urma oboselii, a lipsei de somn, sporește încrederea în sine și înlătură tendința de concentrare excesivă asupra aspectelor negative ale vieții. Pe de altă parte, ajută la alungarea insectelor, purificarea din încăpere, neutralizează mirosurile neplăcute de la animale, mai ales în mașină la cei care au căței și este ideal la utilizarea aromatică în difuzor sau mirosit din sticluță pentru căile respiratorii. Utilizarea internă este iarăși foarte cunoscută. Este un ulei care susține foarte bine digestia, mai ales că am mai avut un ulei în seara asta ideal pentru digestie. Atenuează disconfortul stomacal ocazional, este un bun adjuvant în caz de gastrită, promovează respirația proaspătă, elimină mirosurile bucale neplăcute și este perfect dacă vreți să vă împrospătați respirația înainte de a vorbi cu cineva, în loc de gumele de mestecat, utilizați menta. Ultima utilizare, cea topică, atenție, eu recomand utilizare diluată la multe din aceste puncte. Menta are efecte curative. Este un adjuvant foarte bun în cadrul febrei, a buferilor de căldură, că tot vorbeam de ele. Diluat în apă ca spray, îl folosesc vara pentru a mă răcori. Comprese reci pe piele la copiii care au tendință de febră. Este minunat la ameliorarea migrenelor și presiunilor craniene. O picătură pe deget, eu de obicei masez pe zonele dureroase, efectul este foarte rapid. Ajută la ameliorarea alergiilor, a astmului și a sinuzitei. Nu degeaba face parte din setul ideal pentru sănătatea respiratorie, alături de lămâie și lavandă. În cazuri de urticare, ca să răcoriți pielea. Mai puțin cunoscut e poate utilizarea cosmetică. Menta reglează secreția de sebum, dă culoare pielii, menține hidratarea pielii uscate și are efect antiseptic, fiind recomandat de multe ori pentru pielea grasă. Mai multe despre utilizarea cosmetică în seminarul de săptămâna viitoare, când vom vorbi despre sănătatea pielii. Puteți să-l folosiți în foarte multe alte modalități. O ultimă idee, se îmbină foarte bine în difuzor cu oregano, măghiran, cedru, eucalipt, geranie, ienupăr, lavandă, rozmarin, arbore de ceai și am terminat lista. Mai multe informații găsiți pe grup, predau legătura mai departe, noapte bună! Mulțumim, Diana! Mulțumim tuturor prezentatoarelor noastre din această seară, multe informații pe care vă invităm să le reaudiați, poate chiar așa cum v-am sugerat cu un caietel și ceva de scris, să vă notați, dar de asemenea să căutați fiecare ulei în parte și să vedeți multe informații în plus și beneficii pe care acestea vi le aduc. Deci, cea de-a cincea ofertă BOGO la care vom avea acces începând de mâine până vineri în limita stocurilor, va suna la modul următor: cumperi uleiul de turmeric la 15 ml și primești cadou și uleiul de peppermint la 15 ml,
plătești 32,5 euro și primești produse în valoare de 53,25 euro. Și înainte de a le recapitula, de a ne le aduce Dan pe toate, chiar îl rog să ne le aducă pe toate acum în imagine, spuneam că vreau să vă spun ceva, și anume faptul că dacă nu aveți încă această cărticică, Symphony of the Cells, o regăsiți pe diverse site-uri, dacă dați un search în grup după Symphony of the Cells, vedeți și recomandări de site-uri unde o găsiți, este în limba română și vine cu 19 protocoale de aplicare stratificată a anumitor uleiuri într-o anumită ordine. Și vreau să vă spun că uleiurile pe care le avem la aceste 5 oferte BOGO intră în aproape toate protocoalele, în diverse combinații, 2-3 dintre ele de fiecare dată intră în diverse protocoale, turmericul intră în protocolul senzorial, în protocolul digestiv, în protocolul respirator avem cel puțin peppermint, am să mă uit așa foarte pe repede înainte. În protocolul osteo avem peppermint-uri iarăși, s-ar putea să-mi scape unele uleiuri, în protocolul neurologic turmeric și peppermint, pe lângă alte uleiuri evident, în protocolul maxim turmeric și peppermint din nou, în protocolul limfatic avem peppermint, în protocolul inflamator avem wintergreen, peppermint, în protocolul infecțios avem peppermint, cel puțin, la o vedere foarte rapidă. În echilibru, protocol de echilibru hormonal avem uleiul de mușețel roman și lavandă, deloc întâmplător, vedeți că sunt aduse împreună. Avem uleiul de turmeric, uleiul zengez, blendul zengez și peppermint în protocolul digestiv. Avem Blue Tansy, Wintergreen și Peppermint în protocolul CI și vă invit să vă uitați turmeric din nou și Pink Pepper în protocolul C2. Practic, remarcați că le avem practic pe toate, da? În cardiovascular avem lavandă, peppermint și turmeric. Practic, în fiecare protocol avem cel puțin 1, 2 sau chiar 3 uleiuri din aceste oferte BOGO și sunt absolut extraordinare. Vi le recomand pentru că fiecare astfel de protocol vine să ne ajute să ne echilibrăm sistemul respectiv cu absolut toate bolile asociate sistemului respectiv și întotdeauna când ați pus sau veți pune întrebare pe grup legată de ce uleiuri sau ce combinații se recomandă în diverse situații sau afecțiuni, veți remarca de fiecare dată că includem și un astfel de protocol care vine să ne echilibreze pe acel sistem. Și poate că pentru cei care sunteți mai noi, nu este atât de evident cât de utile sunt aceste uleiuri, însă merită să țineți legătura cu consultantul vostru doTERRA, pentru că în mod sigur o să poată să vă puncteze mult mai clar acest lucru. Asta am încercat și noi să facem în această seară, pentru că, știți, adesea putem să stăm pe o comoară și să nu avem habar, pentru că nu o recunoaștem. Aceste uleiuri esențiale de la doTERRA sunt niște comore cu totul extraordinar, de o valoare inestimabilă. Iar faptul că acum putem avea acces la o parte din această comoară cu niște discounturi absolut extraordinare, eu zic că este o oportunitate care ar trebui valorificată. Bineînțeles, fiecare în funcție de buget și necesități, însă merită să fiți focalizați pe a identifica domeniile vieții în care aveți nevoie de unele sau de altele dintre uleiuri. Noi vi le recomandăm pe toate, dar cel puțin o parte dintre ele să le testați. Și nu numai noi, repet, cărticica asta vi le recomandă pe toate, pentru că oricând avem probleme putem să apelăm la oricare din protocoalele de aici și luați legătura cu consultantul vostru. Dacă faceți parte din echipa noastră, chiar și la cărticică, nu de la noi o cumpărați, vă dăm un site pe care să o cumpărați în limba română și putem să vă oferim reducere și acolo de 10% dacă faceți parte din echipa noastră. Încheiem cu ofertele BOGO, pentru că despre ele este vorba și despre cum le putem folosi și cum putem beneficia de ele. Da? Deci cumperi Green Mandarin și primești Yellow Mandarin cadou. Cumperi Pink Pepper și primești Black Pepper cadou. Cumperi Zengest
și primești Wintergreen cadou, cumperi Blue Tansy și primești lavandă și mușețel roman cadou, deja nu mai mincap în mâini cadourile, cumperi turmeric și primești uleiul de peppermint cadou, în total 5 uleiuri cumpărate, 11 uleiuri primite. Depinde fiecare ce doriți să vă cumpărați, dar dacă le cumpărați în varianta aceasta și urmăriți să beneficiați de toate cele 5 ofertele, rețineți că veți plăti 229,5 euro, dacă nu mă înșel, și veți primi produse în valoare de 394 de euro, da? Deci aproape dublu. Exact asta este ideea. La BOGO, practic, ai o reducere de 40-50% la uleiurile din ofertă, respectiv cumperi la cam jumate de preț uleiurile, cam asta este ideea. Bun. Și pentru că am vorbit despre ofertele BOGO și despre faptul că toți cei care aveți cont de cel târziu luna trecută la doTERRA, luna asta deja ofertele BOGO le puteți pune pe comanda LRP, însă toți ceilalți care nu aveți cont de membru, vă spunem acum pe scurt cum putem să vă creați un cont de membru respectiv. Și cum puteți intra în posesia, uleiurilor, da? Sunt trei modalități, fie la preț întreg de raft retail, nu vă recomandăm pentru că aveți acces, ca și membru doTERRA, aveți acces la preț de depozit care este cu 25% mai mic, da? Prețul de wholesale de depozit. Și această variantă vă recomandăm. Este varianta pe care... pentru BOGO. Exact. Caz în care, situație în care pur și simplu puteți să achitați taxa de creare a contului de 23,75 euro, atâta este taxa, puneți în coșul de produsele dorite, oricare dintre oferte, în orice combinație, combinate cu orice alte produse și la sfârșit se achită pur și simplu cu cardul. Întotdeauna când vreți să vă creați cont, vă alegeți și un consultant, de aceea scrieți acum pe grup, aici în comentarii, vreau cont și vă vom ajuta să vă creați contul beneficiind și de promoția Diamond Club, da? Pentru că este un eveniment Diamond Club, dar și să ajungeți să vă creați cont având un consultant care să vă ajute. O a treia variantă și cea mai avantajoasă de obicei este să vă creați contul. Nu de obicei, întotdeauna. Să vă creați contul cu un pachet de înrolare. La doTERRA există mai multe pachete de înrolare, pachete ce conțin produse la un preț redus față de prețul de depozit, adică chiar mai mic decât prețul de membru, pentru că le-au adus într-un pachet și au redus au făcut diferite discounturi, au adăugat și câte un difuzor gratuit, așadar puteți face și astfel de combinații în care să puneți un pachet de înrolare, taxa aceea de creare a contului de 23,75 euro este anulată, da? Deci un beneficiu în plus la pachetele de înrolare, puneți unul dintre pachetele de înrolare în coș și pe lângă el puteți să adăugați orice alte produse sau oferte BOGO, da? Oricare, oricâte, în limita maximum 5 din fiecare. Practic, mâine aveți, cei care doriți să vă creați cont nou de membru doTERRA, aveți două variante. Ori să adăugați un pachet predefinit de doTERRA ca să vă anulați taxa aceea de creare a contului și să beneficiați de un pachet care are discount față de prețul de depozit și adăugați pe lângă acest kit predefinit de doTERRA, adăugați produsele sau ofertele de BOGO pe care le doriți, sau există varianta în care să vă creați contul doar cu oferte BOGO, caz în care veți achita acea taxă de creare a contului, însă oricum este avantajos, pentru că, repet, ce am spus și mai devreme, veți cumpăra produsele cu 25% mai ieftin, plus că veți beneficia de discounturile extraordinare pe care promoția BOGO le oferă și, în plus, dacă comanda cu care vă creați contul depășește 100 de puncte, atunci veți putea să beneficiați și de promoția Diamond Club, prin care veți primi cadou... imediat vă spun ce. Da? Deci...
E suficient să ne scrieți în comentariu vreau cont și veți fi contactați pentru a fi ghidați în funcție de nevoile personale. Da? Vom discuta împreună cu consultantul pe care vi-l alegeți, astfel încât să vedem ce vi se potrivește cel mai bine, fie o variantă de pachet de înrolare, pentru că aia vi se potrivește pe nevoile personale, la care mai adăugați din promoțiile, din ofertele BOGO, în oricare variante cu un astfel de membru, cu un astfel de consultant doTERRA veți stabili, da? Cu unii dintre noi și vă ajutăm să beneficiați și de promoția Diamond Club dacă comanda de înrolare este de peste 100 de puncte. Punctul e cam pe acolo cu un euro și în acest caz veți primi în plus față de tot ce am discutat până acum, veți primi promoția Diamond Club, care înseamnă luna aceasta, în următoarele 3 zile, da? Un ulei de grapefruit pe care îl primiți cadou la comandă de între 100 și 400 de puncte, 399 de puncte. Dacă comanda de înrolare depășește 400 de puncte, primiți și uleiul de grapefruit și un ulei balance, un blend balance la 15 ml, prin promoția Diamond Club. Și asta nu este tot, promoția Diamond Club nu vine doar cu aceste două uleiuri la modul prezentat, pe care le primiți cadou, ci în următoarele două luni aveți acces la încă două vouchere de câte 25 de puncte recompensă, un fel de echivalentul la 25 de euro, pe care le primiți la comandă de minimum 100 de puncte pe LRP în următoarele două luni, astfel încât veți putea beneficia de ele să vă cumpărați ulterior gratuit produse doTERRA. După o primă lună de 100 de puncte pe LRP, practic veți avea 10% de pe comanda LRP, 7 de pe transport, plus 25 înseamnă 42 de puncte recompensă, ca un fel de voucher de 42 de euro pe care îl primiți la o comandă de 100 de puncte, aproximativ 100 de euro. Este mult și este extrem de recompensator, așadar vă invit, hotărâți-vă, vedeți exact ce și cum, scrieți-ne și vă vom ajuta să prindeți cele mai bune oferte personalizate. Vă mulțumim pentru atenție, că ne-ați fost aproape și vă felicităm că ați ales să faceți asta. Și chiar ați dacă avut și răbdare. Exact, chiar dacă ne-am extins, pentru că vedeți, entuziasmul este mare și fiecare a avut să vă prezinte cât mai multe informații despre uleiul. Rețineți să intrați pe grup și să mai studiați despre fiecare ulei. Scrieți-ne cei care doriți să vă ajutăm să vă creați cont și să beneficiați de aceste oferte. Și rămâneți aproape de mâine, începem BOGO, practic din noaptea asta de la ora 1, mâine fiți pe fază și puneți-vă în coș produsele dorite și le și achitați ca să beneficiați de, da, deci nu le putem plăti nici cu puncte, nu putem nici să le salvăm pentru o dată ulterioară, sunt oferte pe care acum le putem obține mâine, poimâine și răspămâine. Ce puteți face mâine, nu lăsați pe poimâine, exact. Da? Pentru că nu se știe cât vor fi disponibile ofertele. Se precizează foarte clar în limita stocului disponibil. Da? Dacă tot doriți să le luați, atunci nu mai amânați mâine dimineață să și plasați comenzile și apoi să vă bucurați de eficiența extraordinară a acestor uleiuri pe care le veți primi. Noapte bună și spor la BOGO! Noapte bună!